arăt cum se face masajul terapeutic Trendmark Colun Vladimir. Este o metodă practic nouă la noi în Republica Moldova, dar cred că și internațional. De ce? Fiindcă sunt niște mișcări noi, da? Sunt multe care se repetă, dar sunt foarte multe mișcări noi și face o diferență foarte mare dintre masajul clasic și masajul terapeutic. Unele din primele schimbări care sunt, diferența este că masajul clasic se lucrează pe partea opusă, dar masajul terapeutic se lucrează pe partea noastră. Da? Din ce cauză se întâmplă acest lucru? Din cauza că masajul terapeutic se lucrează cu inerția, adică cu greutatea corpului nostru. Da? Ce înseamnă inerția? Adică legea fizicii, că cu cât este mai aproape de noi, cu atât puterea noastră este mai mare. Cu atât mai departe de noi, de acum se începe a încorda diferiți mușchi din corp, și asta ar semnifica că noi lucrăm mult mai greu, noi obosim, transpirăm și așa mai departe. De aceea, una din reguli și elementele care s-au adaptat în tehnica asta, se lucrează pe partea noastră. Asta este cel mai important lucru, da? Fix principiul ăsta este în lupte, da? Când sunt coatele lipite de corp, da? Adică nu se luptă în felul ăsta, da? Dar se luptă în felul ăsta, da? Cât mai lângă corp. Fix principiul ăsta este și aici, coatele la corp și mâinile puse, da? Este foarte important ca masa să fie din înălțimea noastră, să fie adaptată după cerința. De ce? Fiindcă, după cum știm, masa trebuie să fie la înălțimea, da, pumnului. Da? Plus diametrul, da, clientului, pune mâna și uitați-vă, asta ar trebui să fie poziția noastră. Și de aceea punem mâna și respectiv începem a lucra cu genunchiul din față. Astea sunt de acum regulile la masajul clasic. Toate mișcările se fac nu din mână, da, cum se fac de obicei, dar se fac din corp. Mâna stă pe loc. Da? Adică ceea ce noi foarte mult discutăm, analizăm și foarte mult noi vorbim de lucrul ăsta. Din ce cauză se face pe partea noastră? Fiindcă, după cum știm, masajul clasic se lucrează mai mult cu mușchii superficiali, da? Dosalul mare, trapezul, fisieri. Dar masajul terapeutic, da, se lucrează cu mușchii profunzi. Noi știm, ca să îndreptăm o scolioză, noi avem de lucru cu mușchii ăștia profunzi, paravertebrali, da, erector, spre exemplu, romboizi, da, levator al scapului care ridică umărul în sus. Da, de ce în multe situații, din cauza scolioză, da, din cauza că mușchii ăștia sunt pe o parte mai spasmați, pe o parte mai puțin spasmați, da, și din cauza asta face asimetria umerilor, bazinului, un picior mai lung, unul mai scurt, da, și tot așa mai departe. Ceea ce, de exemplu, dacă un umăr coboară, apasă pe ficat și dă disfuncții a sistemului gastric, da? De aceea, un spate sănătos este foarte important cum îl faci și de asta depinde și un corp sănătos, da? Un masaj făcut calitativ. De aceea noi trebuie să facem în așa fel încât să avem rezultate maxime, da? Și efort minim. Da? Asta și este principiul de bază a unui masaj profesional. Ok, acum vreau să vă arăt care sunt mișcările. Așa. Uleiul, da? Uleiul se pune foarte puțin. Nu avem nevoie de foarte mult ulei în cazul nostru, de ce? Fiindcă dacă ați fi prea mult ulei, procesul de alunecare ați fi prea mare și atunci noi n-a să putem prinde mușchiul, da? Mâna să fugă și mușchiul n-a să-l putem prinde și a să fie un joc, da, întraiurea. De ce trebuie să ne stăruim să facem? Prin cine se diferențiază tehnica asta tot de alte tehnici? Noi știm că masajul clasic, ca să-l facem, noi avem neteziri, ficționări, frământări și vibrații, da? În jur de 30-40 de procedee minim. Aici noi avem doar 6 mișcări
pe 6 linii. Da? Adică noi nu avem de memorat mișcări, noi nu avem de memorat, noi unica ce avem de memorat, consecutivități. Dar și acestea sunt 6. Da? De aceea este mult mai ușor, mult mai simplu, lucrez cu greutatea corpului și asta, practic, dacă înțelegeți regula, elementul de bază, atunci să înțelegeți că e într-adevăr o tehnică foarte simplă, comodă și ușor care se poate folosi. După care voi puteți începe să vă antrenați, da? Ce avem? Și avem formula, da? Adică voi nu mai aveți procedee, după cum vă vedeam, țineți minte Biblia o numim, toate procedeile unul după altă. Aici avem formula, cifrele. Și ce ne arată nouă formula dată? Ne arată 1-1, 1-1, 2-3, 2-3, 2-2, 2-2, 1-1, 2-3, 1-1, 2-3. Înțeles ideea? Adică ne uităm la formulă, la cifră, și unde este formula, cum merg cifrele, așa și voi trebuie să lucrați. Și coloană, da, de la pofizele spinoase, da, pe mușchiul trapez. Da? El merge în părți și după cum vedeți, se împinge. Nu se trage cu mâna asta, dar se împinge. Tot timpul, da, plăcerea de la împins și efectul. Da, iată-l-a. După ce am făcut linia 2, da, am luat fiecare fasce a liniei, da, și după cum observați, da, adică cu corpul. Da, cu corpul. Mâna mea stă și se odihnește. Da, cu policele. Da, cu policele. Linia 2 și 3 mai mult cu polici și lucrează. Foarte rar când se lucrează cu alte elemente. Deci, adică, uitați, eu mă odihnesc, dar ieși și simți, ce simți tu? Parcă merge buldeozor pe așa, da? Dar și simți, uitați-vă, tot nodulii ăștia. Facem linia 3. Linia 3, foarte atent, linii direcționate spre umăr. Da? Adică asta este foarte important. Nu merge spre fosa axială sau spre gât sau spre coloană sau invers în jos, în sus, spre colțul umărului, da? Partea asta. Și a doilea variantă, avem linii peste, ea este în omoplat, ea nu e în afara omoplatului. Da? Asta facem. Așa. Și iarăși cu degetele. Și nu punem degetele aislalte în jos, dar în sus și ne sprijinim întrânsele și doar facem cu asta. Așa. Și spirală, da? Observați pozițiile. Și iarăși cu corpul. Aici e foarte interesant când puteți da un pas, dacă vreți mai tare să apăsați, doar mișcați corpul un pic mai în urmă și tu te alipești că mișcă, da? Din... Asta e ideea. După facem, da, după 3, asta a fost 3, ne uităm jos la formulă, da? Și uitați-vă, aici se face în direcția aceea, dar aici în direcția asta. Fiindcă aici eu nu pot să, doar de să o pun așa, dar nu e așa. Da, poate ia să vă arăt, uite, diferența asta, diferența asta, e diferență mare. Da? Și după partea opusă. Adică ceea ce am făcut, dacă observați formula, cum se împarte asta, așa e și în partea asta. Cum credeți? De ce? Care e diferența dintre mușchiul trapez dreapta și mușchiul trapez stânga? Ce diferență? Care e, dacă știți a număra 1, 1, 2, 3, 2, a fix așa și în partea 2, 1, 1, 2, 3. Și cate, adică mult nu aveți de memorat. Așa. Și iarăși fac palma. Observați, uleiul ideal, după sunet. Da? Sunetul care se produce, asta arată într-adevăr că s-a pus atâta cât trebuie. Că când pui ulei, nu trebuie să fie, să vadă ca oglinda, da? Să fie transparent, lucios. Așa. Și iarăși aici. Viteza, voi singur o luați. Eu, de exemplu, acum fac un pic prea repede, fiindcă vă arăt. Da, dar se poate făcut încet, poftim. Dar încet ei n-a să-i plac. Da? Ia câteva. Când faci, cât mai încet faci, cu atât e mai eficient. Dar asta este unul din secret. Da, de ce? Dacă vă stăruiți, nu vă grăbiți, aveți grijă să controlați fiecare mișcare și să o faceți, a să vedeți, da? Și observați. De fiecare dată îmi doare genunchiul la fiecare element.
Da, adică nu trebuie să vă lichiți cu burta sau cu bazinul de cap și așa mai departe, da? Eu puteți? Da, dacă. Așa. Și trei. Am finisat o parte. Doi. Care e poziția? Sau doi din partea opusă? Sau, nu știu, trei din partea opusă? Doar există elementele astea, catare, masajul clasic, da. Dar uitați-vă, hai să spunem, să facem aici. Și ia să-mi spui ce senzație. Și facem aici. Puterea e de 4 ori mai mare și efectul de 5 ori mai bun. Înțelegeți? Deci aia este important unde tu stai atunci când faci elementul. Fiindcă asta e o diferență foarte mare. Fiindcă voi lucrați cu mâinile. Dar aici lucrează cu corpul. Da? De ce e foarte important? Că voi cu corpul lucrați, nu cu mâinile. Așa. Linia 2 de aici, linia 3 de aici. Iar linia 2 de aici, linia 2 asaltă de aici, linia 1 iarăși de aici. Da? Adică tu tot timpul te miști, da? Tot timpul. Uitați joc. Hop, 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 hop. Adică asta și este o idee foarte bună. De ce? Fiindcă tu tot timpul te miști, asta e bine pentru masior. El să nu stai în o anumită poziție și din acolo, de dimineață de la ora 8, în seara la ora 8. Da? Adică asta e foarte bine, că tu te miști. În afară de asta, tu miști din corp, miști picioarele. Nu stai cu spatele aplecat, da? Toate spasmele, blocurile astea care... Tu îți măsori peste un timp așa ia, Marc. Da? Pozițiile lor care sunt. Din ce? Din cauza că nu lucrează corect. Și mi-e mijele de așa masiori. Și de fapt nu e problema în masiori, dar e problema în școlile care predau așa genuri de masaj, fiindcă oamenii nu știu, de unde voi să știți cum e corect. Dar de ce? Că nu există instituție care într-adevăr îți predă ceva calitativ. Ca voi să vedeți diferența și în primul rând să aveți grijă de voi. Fiindcă dacă voi n-ați aveți grijă de voi, cine să aibă grijă de voi? Clienții voștri?